și bine v-am găsit la noi episod și astăzi o să gustăm catis. Dați-l aici, dați cum arată catis. Și să încercăm stați să stăm mai. Nu pot să deschid. Să revin după ce am deschid. Și am reușit să deschidem. Uitați cum arată. Hai să vedem cum arată dacă... Ufa! Era să fie călos. Bă, ce acru! Și acru! Și... Ok. Uitați cum arată, băieți! O să vedem să mă iau ceva de la gust. Și am luat aceasta ciocolată. Hai să mâncăm. Să nu mai fie așa, să nu mai fie așa, cum să zic. Bă, nici nu mai pot să vorbesc de ce fiimbite îi. Să deschid mai repede. Uitați cum arată. Cam acest catis are gust. Bă, cred că are gust de ketchup. Ok. Hai să ne găsim un pic din jumate. Reușesc să mănânc în video aceasta, pe las, mor. Băieți, da. Cam atât a fost vlogul, dacă v-a plăcut, dați un like și subscribe. Auzit, acum urmează să facem cu catis, după aia, stai să mă gândesc. Mai am luat și un sausage, uitați cum arată. Îl avem aici, uitați. Deci am făcut cu ăștia, cu catis. Și mai urmează să facem cu... Trebuie să mă amintesc. Revin după ce... Și cam atât a fost vlogul, dacă v-a plăcut. Dați-mi la și subscribe. Și ăștia catisuri. Să vă văd ce avem aici. Și dacă se strâncă la acest video 10 like-uri, eu o să mănânc 5 de aceștia. E atât.
dacă să strâng 10 like-uri, dați 1, 2, 3, nu, dați să nu mai ziceți că iau tot aceea. Dați, avem aici încă 3, avem aici 4 și cu acesta 3, dați, vedeți, dați. Ce să-i număra și eu? Stați. Stați acolo. Stați. 1, 2, 3, 4, nu, stai. 1, 2, 3, 4 și 5. Dacă voi dați like-uri, 10 like-uri sau 12 like-uri, o să facem acesta. Și ca de bonus o să mai unim până acum. Asta. Îmi vine să mor. Cam atât a fost vlogul, dacă v-a plăcut, dați like și subscribe, pa!